Apele mele. Mi-am risipit apele fremătând peste malurile ce-mi strângeau trupul. Uitaseră, poate, cum le-am săpat și-mi datorează roadele lor. Pământul tăcea și răbda. Am măturat în calea mea toate potecile ce păstrau urme de pași către nicăieri. Dar pământul tăcea și răbda. Am stins toate flăcările ce dansau pe pereții odăilor părăsite. Dar n-a țipat nimeni. Numai glasul meu era peste tot, răvășit ca pământul ce nu-mi răspundea. Și s-au dus apele mele în toate locurile, dar n-au aflat pe nimeni care să le adune. Risipite au rămas. În palma ta. Tu ești vasul de aur de la capătul curcubeului. Între noi marea, o femeie răsare din valuri, un leu de mare o îmbrățișează. Șoapte de dor în palma ta, inima mea mai cântă și acum despre dragoste. Îndoirea sunetelor. Lumina cade mai bine pe umerii tristeții de la înălțimea sufletului. Noi pete de culoare, terne, opace, non-vibrante, pe scara unor sunete seci, mai joase decât adâncul sufletului, îndoindu-se de ele însele. Nici o extracție de ultimă oră nu le ajută să aprindă lumina din urmă.